Valdor. Valdorașul. Iuliu mă întreabă, dar cine e sunteți familia în parc? Nu, chiar. Zice, voi. Ziceți că nu amien pentru dânsul. Mama, eu nu pot. Și filmează-l pe Liviu, cadru. Mama! S-a luat mănușa ca și de frizează. Liviu, și uite-l și. Și uite-l și mă zăpadă. Stai! Tata, dar eu că pus pe la eu. Bravo. Ia uite la tata, Olea, uite la tata. Nu, că asta trebuie de filmat și glumet. Hai la dânsul. Stai! Că-i naiba. Mama, eu nu pot. Parcă ești un om de nici. Este special așa. Mama, dar eu parcă sunt apteopterix. Nu, tu parcă ești ușor. Apteopterix. Zbor, mama, eu sunt apteopterix. Liviu, ia uite. Numai Valdorașul și-au mai cu minte. Eu seamă cu mijor, băiețe, seamă cu minte. Nu-i cu minte. Da? Cum te cheamă? Gata. Dar pe tata cum îl cheamă? Dar pe mama? Aline. Și tu câți ani ai? 2. Dar de unde ești tu? Gata. Bravo, mămică! Poezie, da, mă știi.